Ce? Eu să spun a mea poezia? Da. Suntem în zona Stara Palanca din Serbia, în interiorul rezervației naturale la Budovoglu, care înseamnă confluența dintre Dunăre și Nera pe teritoriul Serbiei. Acțiunea noastră este în cadrul acțiunii la nivel național Curățim Serbia și are un caracter preventiv această acțiune, având în vedere că toată această mare cantitate de deșeuri care se găsesc pe malul Dunării, la un moment dat, când apele Dunării cresc sau când vântul crește în intensitate, le duce în Golful Nerei din România, de pe teritoriul rezervației Balta Nerei Dunării, și aceasta oferă o imagine jalnică în zonă, precum și un impact negativ asupra habitatelor păsărilor de apă din rezervația Balta Nerei Dunării. Deci, noi împreună cu Direcția Silvică, care a organizat acest eveniment, și împreună cu Asociația Jelenac din Serbia, am organizat această acțiune în sensul de a curăți, înainte de intrarea în România, a acestor ambalaje care, așa cum spun toți colegii noștri, vin din toată Europa și se acumulează aici, în zona de frontieră dintre România și Serbia pe Dunăre. Participă de la grupul ecologic Nera 30 de voluntari, de la Asociația Jelenac participă 15 voluntari de la Direcția Silvică din Pančevo, voluntari de la Asociația Aurora din Serbia. Formăm o colectivitate care avem o singură țintă: protecția mediului pe Dunăre și eradicarea acestei situații, care de fapt înseamnă și lipsă de civilizație pe undeva, prin depunerea acestei cantități mari de ambalaje pe malul Dunării.